Psalmul 40. Într-un sfârșit, un psalm al lui David. Fericit cel ce caută la sărac și la sărman. În ziua cea rea îl va izbăvi pe el Domnul. Domnul să-l păzească pe el și să-l vieze și să-l fericească pe pământ și să nu-l dea în mâinile vrăjmașilor lui. Domnul să-l ajute pe el pe patul durerii lui, în așternutul bolii lui să-l întărnească pe el. Eu m-am zis, Doamne, miluiește-mă, vindecă sufletul meu, căci am greșit ție, vrăjmașii mei m-au grăit de rău zicând, când va muri și va pieri numele lui, iar devenea cineva să mă vadă minciuni grăia. Inima lui aduna fără de lege sieși, ieșea afară și grăia împreună împotriva mea, șopteau toți vrăjmașii mei, împotriva mea gândeau de mine rele, cuvânt nelegiuit spuneau împotriva mea zicând, nu zace oare? Nu se va mai scula. Chiar omul cu care eram în pace, în care am nădăjduit, care a mâncat pâinea mea, a ridicat împotriva mea călcâiul. Iar Tu, Doamne, miluiește-mă și mă scoală și voi răsplăti lor. Într-o aceasta am cunoscut că m-ai voit, că nu se va bucura vrăjmașul meu de mine. Iar pe mine pentru nerăutatea mea m-ai sprijinit și m-ai întărit înaintea Ta în veac. Binecuvântat este Domnul Dumnezeului Israel din veac și până în veac. Amin. Psalmul 69, un psalm al lui David, mai mare lui cântăreților, spre aducere aminte ca să mă mântuiască Domnul. Dumnezeule, spre ajutorul meu ia aminte. Doamne, să-mi ajuți mie, grăbește-te, să se rușineze și să se înfrunte cei ce vor sufletul meu, să se întoarcă înapoi și să se rușineze cei ce învoiesc mie rele. Bine, bine, să se bucure și să se veselească de tine toți cei ce te caută pe tine, Dumnezeule, și să zică pururi cei ce iubesc mântuirea ta, slăvit să fie Domnul, iar eu sărac sunt și sărman. Dumnezeule, ajută-mă, ajutorul meu și izbăvitorul meu ești Tu, Doamne, nu zăbovi. Psalmul 70. Un psalm al lui David, fiilor lui Ionadav și celor ce s-au robit mai întâi. Spre Tine, Doamne, am nădăjduit, să nu fiu rușinat în veac. Într-o dreptatea Ta izbăvește-mă și mă scoate, pleacă urechea Ta către mine și mă mântuiește. Fii mie Dumnezeu apărător și loc întărit, ca să mă mântuiești, că întărirea și scăparea mea ești Tu. Dumnezeul meu, izbăvește-mă din mâna păcătosului, din mâna călcătorului de lege și a celui ce face strâmbătate. Că Tu ești așteptarea mea, Doamne, Domnul este nădejdea mea și tinerețile mele. Întru Tine m-am întărit din pântecele maicii mele, Tu ești acoperitorul meu. Întru Tine este lauda mea pururi, ca o minune m-am făcut multora, iar Tu ești ajutorul meu cel tare. Să se umple gura mea de lauda Ta, ca să laud slava Ta toată ziua, mare cuvința Ta. Nu mă lepăda la vremea bătrâneților când va lipsi tăria mea, să nu mă lași pe mine, că au zis vrăjmașii mei mie și cei ce păzesc sufletul meu s-au sfătuit împreună zicând, Dumnezeu l-a părăsit pe el, urmăriți-l și prindeți-l pe el, că nu este cel ce izbăvește. Dumnezeule, nu te depărta de la mine, Dumnezeul meu, spre ajutorul meu ia aminte, să se rușineze și să piară cei ce defăimează sufletul meu, să se îmbrace cu rușine și înfruntare cei ce caută să-mi facă rău, iar eu pururi voi nădăjdui spre Tine și voi înmulți lauda Ta. Gura mea va vesti dreptatea Ta, toată ziua mântuirea Ta, al căror nume nu-l cunosc. Intra voi într-o puterea Domnului. Doamne, aduce-mi voi aminte numai de dreptatea Ta. Dumnezeule, m-ai învățat din tinerețile mele și eu și astăzi vestesc minunile Tale. Până la bătrânețe și căruntețe, Dumnezeule, să nu mă părăsești, ca să vestesc brațul Tău la tot neamul ce va să vină, puterea Ta și dreptatea Ta, Dumnezeule, până la cele înalte, mărețiile pe care le-ai făcut. Dumnezeule, cine este asemenea Ție? Multe necazuri și rele ai trimis asupra mea, dar întorcându-mă mi-ai dat viață și din adâncurile pământului iarăși m-ai scos. Înmulțit ai spre mine mărimea Ta și întorcându-te m-ai mângâiat și din adâncurile pământului iarăși m-ai scos. Că eu voi lăuda cu instrumente de cântare adevărul Tău, Dumnezeule, cânta voi Ție din alăută. Sfântului Israel, bucurase vor buzele mele că voi cânta Ție și sufletul meu pe care l-ai mântuit. Încă și limba mea toată ziua va rosti dreptatea Ta, când vor fi rușinați și înfruntați cei ce caută să-mi facă rău. Psalmul 76, un psalm al lui Asaf, mai mare lui cântăreților, pentru Iditum. Cu glasul meu către Domnul am strigat, cu glasul meu către Dumnezeu,
și a căutat spre mine. În ziua necazului meu pe Dumnezeu am căutat. Chiar și noaptea, mâinile mele stau întinse înaintea Lui și n-am slăbit. Sufletul n-a vrut să se mângâie. Adus-mi-am aminte de Dumnezeu și m-am cutremurat. Gândit-am și a slăbit Duhul meu. Ochii mei au luat-o înainte treji, tulburat m-am și n-am grăit. Gândit-am la zilele cele de demult și de anii cei veșnici mi-am adus aminte și cugetam. Noaptea în inima mea gândeam și se frământa Duhul meu zicând, oare în veci mă va lepăda Domnul și nu va mai binevoi în mine? Oare până în sfârșit mă va lipsi de mila Lui, din neam în neam? Oare va uita să se milostivească Dumnezeu sau va închide în mâinile Lui îndurările sale? Și am zis, acum am început să înțeleg, aceasta este schimbarea dreptei celui prea înalt. Adus-mi-am aminte de lucrurile Domnului și îmi voi aduce aminte de minunile tale. Dintr-un început și voi cugeta la toate lucrurile tale și la faptele tale mă voi gândi. Dumnezeule, în sfințenie este calea ta. Cine este Dumnezeu mare ca Dumnezeul nostru? Tu ești Dumnezeu, care faci minuni. Cunoscut ai făcut între popoare puterea ta. Izbăvit ai cu brațul tău poporul tău, pe fiul lui Iacob și al lui Iosif. Văzut-te au apele, Dumnezeule, văzut-te au apele și s-au spăimântat și s-au tulburat adâncurile. Glas au dat norii ca săgețile tale trec. Glasul tunetului tău în vârtej, luminat au fulgerele tale lumea, clătinatul s-a și s-a cutremurat pământul. În mare este calea ta și cărările tale în ape multe și urmele tale nu se vor cunoaște. Povățuit ai ca pe niște oi pe poporul tău cu mâna lui Moise și a lui Aron. Rugăciunea unui sărac mâhnit care își îndepărtează și îndreptează înaintea Domnului ruga sa. Psalmul 101. Doamne, auzi rugăciunea mea și strigarea mea la tine să ajungă, să nu întorci fața ta de la mine. În orice zi mă necăjesc, pleacă spre mine urechea ta. În orice zi te voi chema, de grab auzi-mă, că s-au stins ca fumul zilele mele și oasele mele ca uscăciunea s-au făcut. Rănită este inima mea și s-a uscat ca iarba, că am uitat să mă mănânc pâinea mea. De glasul suspinului meu, osul meu s-a lipit de carnea mea. Asemănat m-am cu pelicanul din pustie. Ajunsam ca buhnița din dărâmături. Privegheat am și am ajuns ca o pasăre singuratică pe acoperiș. Toată ziua m-au ocărât de răjmașii mei și cei ce mă lăudau împotriva mea se jurau că cenușa am mâncat în loc de pâine și băutura mea cu plângere am amestecat-o din pricina urgiei tale și a mâniei tale, că ridicându-mă eu mi-e mai surpat. Zilele mele ca umbra s-au plecat și eu ca iarba m-am uscat, iar Tu, Doamne, în veac rămâi și pomenirea Ta din neam în neam. Sculându-te vei milui Sionului, că vremea este să-l miluiești pe el, că a venit vremea, că au iubit robii tăi pietrele lui și de țărâna lui le va fi milă. Și se vor teme neamurile de numele Domnului și toți împărații pământului de slava ta, că va zidi Domnul Sionul și se va arăta într-o slava sa. Căutata spre rugăciunea celor smeriți și n-a disprețuit cererea lor. Să se scrie acestea pentru neamul ce va să vină și poporul ce se zidește va lăuda pe Domnul. Că a privit din înălțimea cea sfântă a lui Domnul, din cer pe pământ a privit, ca să audă suspinul celor ferecați, să dezlege pe fiii celor omorâți, să vestească în Sion numele Domnului și lauda lui în Ierusalim, când se vor aduna popoarele împreună și împărățiile, ca să slujească Domnului, zisam către Dumnezeu în calea tăriei Lui. Vestește-mi puținătatea zilelor mele, nu mă lua la jumătatea zilelor mele, că anii Tăi, Doamne, sunt din neam în neam. Dintr-un început Tu, Doamne, în pământul ai întemeiat și lucrul mâinilor Tale sunt cerurile. Acelea vor pieri, iar Tu vei rămâne și toți ca o haină se vor învechi și ca un veșmânt îi vei schimba și se vor schimba. Dar Tu același ești și anii Tăi nu se vor împuțina, fiii robilor Tăi vor locui pământul lor și seminția lor în veac va propăși. Amin.